ziua, bine ați venit! Așa. Bună ziua! Bună ziua! Numele meu e Carol. Numele meu este Moa Cătălin. Luați loc la noi! Da. Și știi pentru ce am venit aici? Să-ți văd animalele și să-mi povestești istoria, cum ai dat de animale și cum e traiul tău aici. Am dat de animale la câteva luni după ce m-am născut. Părinții mei, Ce an? 2002. 2002, băiat tânăr. Părinții mei au crescut animale, tata, mama și vreau să duc înainte tradiția asta. Îmi doresc. Am avut oi, am avut vaci și apoi am ajuns să avem acum și fermă de măgari. Și cum ai dat de măgar? Cine te-a îndrumat? Tot timpul aveam între oi o măgăriță. La rândul ei am dus-o la perechere, la mascul. Și măgărița a rămas gestantă. După ce o născut, am avut pui. După ce am avut pui, s-au auzit prin oraș, prin localitate plăci, că avem măgăriță cu pui. Și am început să fiu societate de lapte de măgăriță. Ne prezentăm cu toate. Ok. Na bine, Cătăline, o să căutăm mașina cu care ne deplasăm la ferma de măgar, nu? De măgar, de oi, de De cai, oi. de tot Ok, ce trebuie. alles clar. Încă o dată mă bucur că ați venit. Mulțumesc. Da. Bună ziua, mă luați și pe mine? Hai, acum, ia, cam cum am multe. Da. Hei, hei. Aia este o poneiță încă. Și mă pui aia de acasă. Da. Alo. Da.
e o găcuță de 3 ani. Achiziționată recent. E curioasă. Hey, hey. Hey, hey. Și când suge? Acum am ajuns la pășunea măgarilor. Deci a măgărițelor, aici își duc ele traiul, aici pasc, aici merg la apă jos la vale, unde mergem acum la ele, spre o suprafață de 16 hectare și 50. Și câte bucăți ai? 15 măgăriți am aici și 8 junici. Mergem și noi vedem și... Uite cum vin, mă, interesant.
asta pentru aia la altă. Dă-te mai încolo. Hop, hai. Acum să vorbesc despre fiecare în parte. Asta e o măgăriță de 15-6 ani, gestantă din august 2021. Da, bine, Căline, a fost superb, o zi frumoasă. Mă bucur că ne-am cunoscut. Mi-am cunoscut și prietenii aici. Da. Cum o cheamă? Tăline, acum ne luăm rămas bun de la Măgar. Măgar și plecăm acum la cai. Da. Unde ai cai? Cai n-am în altă locație, unde și vaci de acolo. De mână cu marfă. Da, mutăm locația. Apoi de ori. Ziua, Cătăline. Bună ziua, am zis de multe ori, acum prezentăm. Câte vaci ai aici? Aici am 15 vaci. 15? 15 bucăți. Și viței? 2 vițelași am aici. Da. Și aici mănâncă, aici facem... Le schimbăm parcelele, acum sunt aici. Dacă dați din jos de drum e altă parcelă de 10 hectare și le mut acum în altă parte, acolo spre oi. Mergem de aici, mergem de la vaci, mergem la oi acum. Ok. Am fost la cai, am fost la măgare, am fost la tăge și acum mergem la... Ok. Mergem în continuare la... Da, bine. Asta. Bine, Căline. Ia. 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 Ja, anders mal. Ja, ich habe keine. Aber ich habe jetzt einen guten Fang gemacht hier und habe noch 3 Kilo gekauft. Ja. Și-s bună de țuică. Pentru țuică, pentru dulceațe, pentru compot. Pentru toate. Și asta totul e a vostru. Pe lângă animale mai avem și 60 de hectare de prun. Oh. Și când le culegeți? Din 20 august încolo. Da. Vin neamuri și ajută? Nu. Numai voi? Avem echipă. Domnul Caro, asta e măgărița cu care am avut eu între oi și de la asta am început eu să achiziționez măgăriță și să pornesc ferma de măgăriță. De la măgărița asta ce întorc. De ăștia sunt... Asta e mamă și fiu.
aici ai apa la oi, ele acum stau de amnează. Da, da. Umbra e de nu crece, nu vedeți că e răcor, e bine, nu-i plăcut. Da. Trei ani. Bună ziua! Bună ziua! Numele meu e Carol. Denis. Sandu. Alexia. Nume nobil. Călin. Călin bătrânul. Exact. Cine mână jeepul? Dumneavoastră? Asta e ATV. ATV, ok. Și câți kilometri ați făcut până aici de acasă? Vreo 20. Asta când? Dumneavoastră nu conduceți. Eu nu. Cum sunteți, înrudiți? Da, Da. Sunteți verișori? da, suntem verișori. Da, fain. Eu... Hop, hop. Să dați un pic mai la parte să treacă toți căluțe frumos. Să treci frumos. Hop, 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 hop. Ce car cu el? Numai caș de oaie cu ăsta. Da. Caș de oaie, umplem până sus și ducem la București, caș de oaie. Aha. Și ăsta e... Ăsta e pentru greblă. Aha. Ăsta numai greblăm cu el. Da. Cu ăsta numai încărcăm baloți și cărăm de făcâm. Da. Cu ăsta. Da. Ăla balotăm numai. Aha. Și cu ăla la cosâm. Aha. Eu cu Vasile suntem rudenie. Străbunicii noștri o fă nemți. Ea e ca la nemți. Așa îmi place. Și cum mi-ai povestit, acest lapte este foarte sănătos. Da.
așa, te-a îndrumat cineva că e laptele ăsta așa? Am avut ceva recomandări de la TBC-ul, de la Baia Mare, de la doctori. Au fost ceva cazuri cu COVID. Și de acolo am fost solicitat să... Fiindcă COVID-ul e și cu plămâni da, și așa. Și ăsta e foarte bun pentru plămâni. Na bun, mulțumesc pentru... Mi-a dat și mie să gust. În viața mea încă n-am băut. Hai să închinăm în sănătate. Da.